Bună seara tuturor! Mă auziți? Bună, da. La mine e cam ciudat, așa, nu știu cum să zic. E o chestie foarte ciudată. E o luptă între mine și mine, pot să zic. La Sunt toată de lumea. vreo lună jumătate. De ce crezi că Da, suntem toți obosiți? Terminați pe aici. Că e a da, fucking war, adică e un război. Nu-ți da, imagina că e așa flower power, e ca un război uneori. da, e cam război și e cam ciudat pentru că nu mă înțeleg nici eu pe mine. Asta cred că e mai ciudat la mine. Nu-mi place să caut bărbații. Am o chestie foarte ciudată. Nu-mi place să, adică nici măcar dacă ne cunoaștem sau așa, am primit de foarte multe ori întrebarea, ok, dar de ce nu te interesează de mine? Dar nu-mi place, nu prea sunt genul, sau dacă o fac, probabil o fac forțat și doar așa. Am chestia și cu oamenii care sunt on-off cu mine și asta n-am înțeles-o niciodată. Um, În primul rând, tu ești de când ai pornit camera, felul cum vorbești, felul cum ești tu ca energie, tu ești exact energia feminină. Jur, așa arată energia feminină și așa se simte. Îi simțiți energia fetelor și băieții, bărbații din grup. Simțiți energia Maiadei? Cum e? Ia, uite-te pe chat. Deci, Da, asta e energia feminină. Energia feminină nu caută, nu inițiază, nu simte nevoia să facă asta. Este exact ce ai spus, dar asta nu e o problemă. Problema este că, poate, problema e, deci nu, știi cum o cadrez pe asta? Uite, eu sunt mai old school, sunt mai de modă veche și mie îmi place cumva să las bărbatul să ia inițiativa. Punct. Și a rezolvat. Asta nu înseamnă că nu sunt am încercat să interesată. explic chestia asta. Dar uneori lumea o ia ca și cum, nu știu, am devenit înainte, nu eram, nu pot să te mint, înainte să te cunosc pe tine, eram genul de om, am avut și o viață puțin mai grea, eram genul de om foarte atașat, adică eu, la mine nu exista, mai am chestiile astea cu persoanele care îmi sunt dragi, nu pot să te mint, mai caut gen când am nevoie de ceva și nu are de unde să-mi citească persoana respectivă gândurile, probabil, și am nevoie de chestia aia, de exemplu, în momentul ăla, dar după ce te-am cunoscut, am început să fiu, adică nici eu nu mă mai recunosc ca energie, pot să fiu în cea mai proastă perioada a mea, pot să fiu în cea mai, dar pe mine nu mă interesează, adică dacă vrei, ok, vrei să ieșim undeva, da, păi da, faci, poți să urci în vârful muntelui ca să mă scot, că eu acolo vreau. Adică nu Nu e rău am în chestiile asta. alea, Ăla e nu e sensul rău, nostru. nu, Deci, nu e rău, nu vorbești zic ca că o e rău. regină, vorbești ca o regină, ai o energie din asta de foarte high queen, high level. Ador personal, mi se pare fantastic ce transformare Mulțumesc. ai și trebuie doar să own it, să te asumi fără apologies. Oamenii potriviți, bărbații în energia potrivită vor fi foarte atrași de asta. Da, am observat și atrag foarte mulți oameni și cum ai zis tu, eu ieri vreau să spun, nu, alaltăieri a fost sâmbătă și am zis așa, sâmbătă nu fac nimic, nu, absolut nimic, eu azi vreau să ascult doar pe Roxana, deci jur că eu sâmbătă am stat numai cu căștile în urechi și ascultam întâlnirile online. Deci, una după alta, ușor, ușor, și luam din fiecare chestie câte puțin. Doar că nu înțeleg chestia asta on-off Asta cu cu on-off oamenii. este din cauza că încă nu ești tu 100% convinsă că e ok să fie așa. Ok. Știi? Adică e o schimbare, o transformare interioară, nu mai ești varianta aia veche, ești o variantă transformată și noi o vedem. Și tu poate o vezi, dar încă nu o percepi cu totul așa și nu ți-o asumi cu totul și nu accepti cu totul că asta sunt noua eu și e ok să fiu așa și nu e nevoie să mă mai întorc la vechea eu și faptul că nu mă întorc la vechea eu nu înseamnă că o să pierd ceva pe drum, foarte important, decât ceea ce oricum nu aveam nevoie. O să atrag oameni mai de calitate, persoanele specifice o să-mi reflecte noul concept de sine, deci e on-off pentru că
ești on-off tu în a te accepta pe tine full, nu jumate. Are sens ce zic? Da, văd oamenii, vreau să spun încă o chestie, am avut o persoană care nu mă cunoaște și a venit din Constanța până în București într-o zi, doar să mă vadă, n-a apucat să mă vadă că n-am putut eu și n-am avut gen chestia aia, gen ok, vreau să văd persoana respectivă. Și a Ascultați-o doua cum zi s-a vorbește. întors. Ascultați-o ce a zis acum. Băgați la cap că Și a a zis doua ceva zi, important. Așa. și a doua zi a plecat. Și eu am vorbit cu omul respectiv, am explicat, ok, eu nu am putut să te văd. Dacă vrei să mă vezi, că nu, că vei veni tu. I-am zis, nu. Eu când voi veni, nici măcar nu vreau să te văd. Dacă vrei să vii, vii în București. Mi se pare normal să vii tu, chiar dacă voi fi eu acolo. Dacă mă găsești, ok, dacă pun pe story și mă găsești tu prin toată Constanța, asta este alegerea ta. Dar să-ți spun eu că sunt în Constanța să ne vedem, nu. Îți cumperi mașina, vii frumos, mă vezi dacă vrei. Dacă nu, nu-i nimic, stai liniștit. Adică, noi bai. Este despre, nu-i nevoie să fac ceva pentru a primi iubirea. Despre asta e, despre a crește stima de sine, despre a nu simți că trebuie să convin pe cineva, să mă duc către ceva, ci a ști că eu sunt magnetul și toți de aici trebuie să deveniți magnet, fucking magnet. Trebuie să Ok. deveniți magnet. Deci e perfect. Acum, cum ar suna povestea pe opusul la ce ai zis, la problema cu care ai intrat? Cu hot and cold, on-off. Da, nu, că oamenii mă caută permanent, că sunt mereu prezenți și că mereu mă caută. Îmi zic asta zi de zi, doar că uneori mai am, uite, de exemplu, azi eu eram foarte, nu neapărat obosită, că eu tot energia asta o am, deci nu să scap de ea, sunt sigură de energia asta feminină și de ce am intrat, mă ador, deci pur și simplu vreau să spun, Roxana, că sunt genul de persoană care eu stau în oglindă și pur și simplu, deci mă divinizez. Mama zice că sunt nebună. Dar asta e Un rând de aplauze. da. Deci, gândiți-vă să pleci, deci vreau toată lumea să ajungă aici. Asta facem, de fapt, aici. Ajungem să ne iubim pe noi, să credem că suntem destul de buni, să știm că merităm tot ce e mai bun. Ce e rău în asta?